Salutare tuturor! Și bine v-am găsit! Al 4-lea vlog! Al 5-lea, cred! Al 5-lea sar... Asta nu știu ce pula mea îi. Uitați! Asta e un fel de soare. Dar asta e o fată de prost. De prostie. A făcut un băiat cu grafiti, Grafiti albe. Odată, dar nu-i de fapt grafiti, e spray pentru mașină. Și pentru paintball. Eu am avut grafiti adevărat. Sper că credeți că am avut. Dacă să le arăt, dacă cred chestia asta. Sprayul lui a fost albastru și negru. El știe să facă unde era aia? Ai o schemă tu aici. El știe să facă chestia asta ca profesionistul. Știe foarte bine. Și asta știe. Nu mai citești acolo că după aia prostii. Închidem? Păi da. Hai să-i arătăm mai. Hai bă. Hai să băgăm un video. Bă, vină încoace, repede. Nu știu dacă se vede ciudat. Vrei să te bag? Vrei să te bag pe YouTube? Să te vezi pe YouTube să vorbești? Uite-te. Zi salut, zi salut. Salut. Salut YouTube. Zi ceva. Hai să filmăm la vlogul 7 niște provocări nebune. Așa zic, dar nu să... Dar să ziceți în comentarii că nu fac provocările nebune până ce nu ziceți în comentarii. Dar eu spun acum, noi suntem copii și să ne dați provocări, nu să de astea, să mâncăm ulei, panarame de astea. Puteți să ne dați orice provocare. Sau să mâncăm wasabi. Puteți să ne dați să mâncăm wasabi, puteți să ne dați mâncăm amândoi. Ciu extrem, de toate. Dar în afară de provocările astea, cu ardei iute, cu ciu extrem și cu... Am eu o provocare ca să fac într-un video. Să scot un ardei iute și să-l mănânc simplu. Fără nimica. Chiar? Da. Mănânc și eu un ardei iute. Ai curaj? Ce mă? Hai, noi închidem videoclipul. Hai până la 3 minute, dar așa să fie. Cât ai? Trebuie să închid că mai am 4 baterie. Salut! Hai să ne salutăm! Pa, pa! Și noi ne vedem data viitoare! Pa, pa! Pentru data viitoare vreau să strângem, să facem multe like-uri. Da, multe. Și noi ne revedem data viitoare! Pa, pa! Pa, pa! Ha.